Două fete în capul meu, dar cu a treia de mână. Le-am zis de ele, între ele toate au crezut că e o glumă. O fac special, mă simt colosal. Vorbești de val, îl fac, nu-l călăresc. Kickdown, nu frânez, țin să menționez. Vrei să gustați? Salutare și bine ați venit la primul podcast de pe acest cont. Yay! Ce faceți, băieți? Foarte bine. Bine, aici Super mult. podcast. Super tare. V-ați gândit că o să fiți primii care dă startul podcasturilor? Niciodată. Bă, sincer, Niciodată, eu dar întotdeauna mi-am dorit această să zic și de onoare. ce. Te ascult. Mie mi-a zis Justin aseară, mă sună la 11. Ce faci de seară? Mâine seară, de fapt. Că stau în pat, mă curc, tot. Hai la podcast. Bine, el înainte mi-a zis de podcast că faci așa. Și am zis, bă, spune să facem cu noi trei, să fim noi prima ediție. Și am zis, bă, dacă nu suntem noi prima ediție, Degeaba. Degeaba. uite. Și uite aici, uite că am ajuns. Bun, A hai fost să... bine sănătos. Eu nu prea citesc cărți, de-aia o să mă bâlbâi. Ok. Nici eu stau liniștit. Eu sunt o leacă mai nazist, dar Câți ani aveți? De unde sunteți? Albert? Eu? Hai că ai început. Păi, cât am 17 ani, sunt din Fălticeni. Nu știu dacă din păcate sau din fericire, dar îs, O să discutăm și chestia asta. nu știu. Îmi place fasola, nu știu. Următorul. Foarte tare. Andrei. tu ai fost cu ideea cu podcastul. Eu sunt Justin, am 16 ani, fac 17 imediat, sunt din Bunești. Nu știu atâta. Ok. O întrebare, dacă îmi permiți, Nico, pe care vreau să o adresez băieților. Băieți, totodată că sunteți primii aici la podcast, vreau să vă adresez o întrebare. Care e părerea voastră despre proiectul respectiv, proiectul nostru? Și cam ce părere aveți voi despre evoluția lui? Cam unde credeți că o să ajungă? Puteți să vorbiți, nu trebuie să ridicați, nu trebuie să ridicați o mână, e o discuție liberă. Băi, bă, mie mi se pare un proiect fain. Mai ales în Fălticeni, care în Fălticeni, dacă pui numele unui cont de Insta Fălticeni, îți dă toată lumea follow, pe lângă chestia asta. Mi se pare un proiect foarte fain. Pentru că e fain. Ok. Și ca evoluție, eu zic că o să ajungă sus. Ok. Nu mult, dar cred că o să ajungă. Mulțumim de părere și de susținere. Sperăm și noi să ajungem cât mai departe. O altă chestie, tot așa referitoare la proiectul care vreau să o adaug, e faptul că noi inițial, de fapt, haideți ca să mă laud puțin personal, am venit cu această idee, am dat-o Nicoletei într-o zi când mă gândeam să începem un proiect cu podcasturi, dar nu neapărat cu oameni din Fălticeni, podcasturi în general cu persoane necunoscute. Îmi pare rău pentru tine. Vezi, cel mai bun idei. Cel mai bun idei vin cu Nu știu de voi. Și m-am gândit să-i dau ideea în sensul că să facem un canal de YouTube, să adunăm persoane doar de pe Discord, având în vedere că persoanele importante, zic așa, artiști, etc., sunt răsferați prin țară. Am zis să fie pe Discord pentru că ne unește cumva pe toți. Și Nicol la momentul actual a zis că băi, hai să facem doar cu oameni din Fălticeni. De ce să nu facem doar cu oameni din Fălticeni? Să fie un fel de podcast local. Și am zis că băi, ok, ideea merge, deci e foarte mișto. Nico, ai cuvântul de aici în continuare. Ok. Eu o să mă mai bag pe parcursul discuției, dar o să fiu așa mai chileanu, o să vă mai adresez și eu întrebări, sper că nu vă deranjează. Aici facem gen... Nicio problemă. Inițial era ideea să vorbească doar Nico, dar după aia ne-am gândit că bă, parcă ar merge două persoane. Exact. Ok. Cum v-ați cunoscut, băieți? Ce? Cum v-ați cunoscut? Cum de sunteți așa buni prieteni? Wow. Deci, totul a început La din dinozauri. pleonatic. Când asteroid a lovit pământul și a distrus rasa dinozaurilor.
E, treci la Deci- subiecte, nu zi toată. Mai prins. Bine. Mai pe scurt. Eu cu suntem vecini. Aproape vecini. Aproape vecini. Eu cu Albert am fost colegi de bancă. Mai pe scurt, pe mine mă scotea la tablă și Albert mi-a arătat muie. Ceva Da, tipic. cam asta. Da. Iar eu le-am făcut cunoștință celor doi tovarăși ai mei. Dacă ghicești pe ce ne-a făcut Printr-un, Pentru un joc. da, e un joc. Pentru un joc handicapat, efectiv. Numit Free Fire. Free Fire. Acum Free băieții Fire, care da. joacă Free Fire. O să se supere băieții care joacă Free Fire. Doar fix Nu. undeva. E doar un joc. Noi avem traume pe Free Fire din Wow. cauza că am Bine, cunoscut Albert are fete acolo. traume. Albert are Bă, eu traume. și Justin am cunoscut fete pe Free Fire și Mi-a am plăcut copii proști, eram aceeași fată și na. da, eu pot după război între noi, Albert Asta voiam versus să Justin, întreb. Justin. Asta voiam să Era întreb. puterii centrale, Justin era în Tanta. Între ăștia doi s-au dat bătălia de la Verdun. Asta voiam să întreb, dacă v-ați certat vreodată gen Albert și cu Justin, dacă v-ați certat vreodată de când v-ați cunoscut, Serios? Serios, de când v-a nu. făcut cunoștința Andrei. Nu, serios nu, să zicem că... Adică eu îmi bat pula de el, el își bate pula de mine. Eu îmi bat pula măsă, el își bagă Da. pula mama. Adică e Bine, aceeași au fost niște, cum să zic, niște tensiuni așa între noi la un moment dat, de vreo 3 ori, maxim, cred Tot că de din 3 cauza- ori, dintre din cauza iubitului tot așa. fetelor. Din cauza fetelor, da. Primul a fost cu aia de pe Free Fire și ultimele două cu Poți relații să noastre. Gadixa. Ok. Da. Da, Nico are... Da, are fetelor. fete. Fetelor, Justin încă e liber. ia fi singur. Vezi că e invers, Justin. Ce voiam să zic? Nu. Și eu cred că e invers. Nu, ideea e că ai ratat cu Jeditul încolo și camera e în partea ailaltă. Ah, Nu știu cum Ma. arată, cum e la voi. La mine cel puțin așa La mine se Justin. am precizat. aici e Justin. Eu l-am pe Aici Albert aici, deci el e... E în jos. Ok, Da, fiecare arată cum e cel mai Da. ok. La mine e Alex, Andrei, Albert, Justin. Mă rog, Discord-ul Alex, îi pune random. Nicoleta, Albert și Justin. Ideea e în felul următor, voiam să precizez că Nico are pregătit niște întrebări pentru voi de la minunații noștri urmăritori de pe Instagram. Dar le spune și numele, vreau să le știu numele. Dacă e o întrebare bună, îi dau follow. Depinde de nume și depinde dacă persoanele respective o doriți să fie precizate. Ce păi na, lasă. doar o persoană mi-a precizat că ca întrebarea, mă rog, nu e chiar o întrebare, este doar un subiect de discutat, să fie anonim. Restul No. mi-a spus absolut nimeni că, bă, vreau să fie anonim. sau Trebuia, că cred că vreau să trebuia... Da, păi bine. Fără. De ce nu doresc numele la editare? De Twin, țin să precizez faptul că dacă vreți să fiți la curent cu toate podcasturile care o să se posteze pe YouTube, aveți link de la YouTube pe care trebuie să dați subscribe și trebuie să dați și like ca să apară notificare de fiecare dată când noi postăm. Și nu uitați să dați follow la pagina de Instagram, Podcast Fălticeni, unde să apară poze, tot felul de informații. Și follow la băieți, la Instagramul băieților, care o să apară la montaj, oricum o să fie puse la montaj. De cât timp vă cunoașteți? Andrei cu Cu Albert. Andrei mă cunosc din clasa 5-a, În ce clasă sunteți? asta, a 11-a. Oh, A 10-a? La nu aveți bani. Deci cu Andrei da, știu. Eu mai am 2 ani. Cu Andrei mă cunosc din... Da, din a 5-a, asta înseamnă 6 ani. Și cu Justin mă cunosc fix când am trecut a 8-a. 3. Asta înseamnă 3 ani. Da. 4 ani aproape. Dar pe Justin am 3 ani cu Justin, dar zici că am stat o viață cu el. De asta pot să zic. Asta sunt persoane care stau cu mine, nu... Am avut prieteni care am trecut peste 10 ani și n-am simțit prietenia cum... Nu, stai. N-am simțit prietenie la ea cum am simțit eu la Justin în 3 ani.
Ce În drăguț. ăștia 3 ani ați avut vreodată Nu un știu. moment în care v-ați certat rău, dar rău, să nu mai vorbiți, eu știu, o lună, 2, 3 și după aia să reveniți din nou? Am avut un moment în care eu cu Albert ne-am luat la bătaie din cauza la FIFA. Da, era de Revelion. Ok. Că trebuia să stau să-i Bine, despart eram băut, amândoi. eram băut ăla atunci. Da, ce... Asta nu se spune. Hai că poate mai uită, mamă! Bă, nu! Ok. Ador. Ce să vă mai întreb? Spuneți-mi pe rând, care e frica voastră cea mai mare? Hai că încep eu, deci, bă, mie mi-e frică de șerpi, vă zic sincer, bă. Am o fobie de șerpi, bă. Și nu șerpi ca animal, vă rog, uite și arată. Dar știi care e chestia? Eu am văzut numai doi șerpi irele, gen, în viața mea. 2 șerpi. Unul era închis într-un bidon de 5 litri și unul a fost la un muzeu. Sau ce a fost ăla? Eu l-am decapitat. Eu am băgat odată furca într-o vulpe. Era Și-am perioada băgat aia rău. cu Pro TV. Era perioada aia când eram mic, mă uitam la filme cu ai mei pe Pro TV și dădea avionul cu șerpi giganți și de acolo am format o fobie și nu pot. Și acum am... eu dacă am- Exact. Da, dar eu dacă am un coșmar cu șerpi și mă trezesc, eu nu mai pot să dorm în loc. Efectiv, deci chestia asta mă bântui de mic și nu... Ideea e că nu e neapărat să ai o fobie față de șerpi. Efectiv, nu știu, aia ca un fel de, nu știu, reținere așa, te răcești cumva în tot corpul, pentru că, na, îți șerpi, frate. Da, Avem noroc că la noi în România nu sunt specii prea veninoase. Exact. Asta da, se bă, dar și dacă nu-s veninoși, eu mă tem, eu fugui, lasă-mă fac. Andrei, tu ce frici ai? Eu mă duc la colț și îmi spune, nu s-a sculat. Băi, serios, zici ceva serios? Nu, și mie mi-e frică de cai. Hai! Hai! Am avut o traumă, o experiență nasoală. Oh, Ok. vrem să Eu- vorbim. Eram cu bunicul, era Ok. eram în căruța și am căzut în căruța așa. Ok. Traumă. Băi, glumă, dar gen, Chiar, chestiile astea chiar chiar pot să genereze traume. de exemplu, Da. eu, de când am avut un Sau era să fiu mușcat. Sau mai era să fiu mușcat de un câine de coaie. Asta Ce mai nașpa. Da. Știu. Eu, de exemplu, de când am avut accidentul cu bicicleta, eu am avut un accident cu o bicicletă. Da, Eu da. nici nu m-am mai suit pe biciclete deloc. Deloc. Vai, nici să nu le văd. Dar l-ai avut urât, am văzut că ai pus pe story, nu? Atunci, da. Eu de asta port Ai ochelari. avut urât. Mi-am spart ochiul sau ceva de genul și nu mai văd cu el. Justin, tu? Eu vreau să întreb dacă știți oameni care le frică de găini. Da. Da. Tu. Da. Spre surprinderea voastră, chiar cunosc foarte mulți oameni care le frică Da. de găini, în special cocoșul casei. Dar nu, da, găini sau normale, mereu. cu acelea Sau cloșca Inofensive. cu pui. inofensive, așa. Sau cloșca cu pui. Da, cunosc o persoană. De ce să-ți fie frică de găini? Băi, tot după cum se vorbea anterior, din cauza traumelor, din cauza unor chestii petrecute când erai mai mic sau Exact. pur și simplu ai văzut ceva sau s-a Da, ce întâmplat ceva. traume poate să-ți facă o găină? Bă, I uite, don't pe know. mine cocoșul Cocoșul e altceva, cocoșul da, e altceva. Dar și găinile mă ciupeau, avea bunica meu o rudă, că bunica meu are rădăcini din Baia, ca zic așa. Și avea o rudă în Baia, am fost la ei când eram mic și mă pișcau găinile și cocoșul de, dar nu talpă, din partea din spate a piciorului. Are o denumire cumva? Gleznă? Glezna. Da, ceva în spatele gleznei, cumva. Cu gambă, nu, ceva... Gambă, da, mă tot pișcau acolo, bă, și mi-era frică să mai merg la ei. Am zis că eu nu mai merg la ei dacă au găini. Wow. Găini Știu, foarte- când mă duceam la găini, eu când mă duceam la găini, luam toporul. Da, părul, el Umplică, strigă. umplică. Poate fac o sadic. ciorbă Eu știu asta. O singură dată avea bunica un din ăsta, un cocoș american, care ăla e al dracu. Și
Știu că odată m-am enervat și am făcut un șut. Nu mai vrut să-i fac. Bine, mi-a luat și bătaie că l-am dat. Asta și teama mea cea mare e pică din înălțime. Da, vai și asta. Depinde dacă s-a asigurat. Dacă s-a asigurat, n-am ce treabă. Dacă nu s-a asigurat, mi-e frică așa, dintr-o dată bate vântul ăla mai tare. Dar tu știi că poți sari odată fără parașută din avion? Wow. Ai încercat, nu? Ok. Ok. Dacă tot am vorbit despre fete, Da. Chestiile devin spicy. astăzi E cald. ați fost vreodată șantajat de vreo fată, atât psihic cât și emoțional și material și... Nu. Nu. Eu în 15 ani mi-am făcut o relație, asta menționez. La 15 ani prima mea relație și încă ține, nu știu cum e posibil, dar niciodată să zici că dacă faci aia înseamnă că nu mă iubești sau dacă nu, chestii niciodată. Dar șantajat de fete am fost, mă duce lui mama. Nu știu dacă spun. E o formă de șantaj, însă voiam să zic că nu neapărat șantajat. Eu cred că în discuția asta cuvântul șantajat e un pic cam mult. Putem să spunem, nu știu, nu neapărat contrat, dar e faptul că dacă zici fata respectivă că dacă nu faci aia nu ți-l ameni sau trebuie să facem Mă aia, despart. altfel le despărțim. Exact. La Da, asta mă refer. exact, nu. Sub o formă Niciodată. de amenințare, dar și amenințare mult spus. Nu, n-ați pățit niciodată să fiți în situația de genul? Nu. Înseamnă că ați dat de fete bune. Bravo. Da. Iubita mea, pot să spun că iubita mea e o fată super, dar are momentele ei când o dă pe alături, dar da, o iubesc așa cum e. Băi, A mea mai Îl face dai pe alături. odată, dar n-ai treabă. Da, despre asta vorbești. Băi, toți oamenii sunt diferiți, fiecare are momentul lui, fiecare are... Dar și eu am momentele mele când efectiv fost Da, e normal, e omenesc. De asta Enervant. formați o relație, v-ați acceptat și cu rele și cu bune. da, Nico, continuă, că după aia o să zici că vorbesc prea mult în acest Nu, podcast n-ai și pe tine nu te treabă. las. Stai liniștit. nu. Vreau să vorbim despre prima ta dragoste, Justin. S-a specificat! S-a specificat! Vai, eu aș pleca de aici, cred că am cringe. S-a Asta specificat! vă spun. Așa? Adică prima persoană pe care am plăcut-o sau prima relație care a fost... Nu, e prima fată pe care ai Păi, iubit-o, gen, Da. iubită. Prima relație, cred că mai bine Da. zis. Prima relație a mea a fost de o zi. Băi, se consideră relații? Da, O fată de la mine din sat. Ok. Și cum s-a întâmplat? Gen, cum Eram ați mai mulți, eram mai mulți copii care ieșeam, eu am prins perioada în care se ieșeau copiii, adică jucam ascuns, aprinselea, Oh, da. Noi încă am mai prins-o. frate meu nu a prins asta, Aia, e, exact. par nașpa. Și am ieșit, noi aveam grupulețul nostru, ieșeam și aveam o casă bântuită, abandonată, care o cumpărat-o un om și era în construcție. Și noi ne duceam în ea și ne jucam tot feluri de chestii. Fiecare își lua câte o cameră, alții aveau cupluri, se duceau în camere, făceau ce vroiau, alții aveau farmacii, ne imaginam că aveam televizor, chestii din astea. Da, jocul Minte de de copii. copil, da. când stăteau, voi vă gândiți, stăteau câte 5 autiști în fața unui perete, wow, Scooby-Doo! Ceva de Dar zis genul. asta era... Albert, gândești cum leați așa de vreo jumătate de metru. Era o chitară. Lasă-mă Da. că m-am enervat odată. Atunci când a venit Marta și mi-a stricat tot acolo, eu mi-am făcut sală de forță, făceam acolo. Da, Făceam știu povestea. acolo. Și La un Marta a moment dat venit vine tot gheorghe. verișoara lui Andrei. Ieși afară, că asta e camera noastră. Băgam eu și fula eu să-mi fac. Bun, continuu subiectul de fete, că aici... Așa, și într-o zi am ieșit toți afară, ne-am adunat la fântână și am zis să mergem în spatele casei. Am mers acolo și, îți dai seama, mai erau Copii. copii cu relații.
Bine, eram Eu am pus ochii pe o fată, știi, îmi plăcea mult de fată și am zis că îmi place mult de fata asta și ăștia au încercat să Iustin. mă combin cu ea. Stai un pic, Iustin, scuze-mă că te întreb. Vreau să te întreb inițial la câți ani s-a întâmplat chestia asta, ca să fii oamenii lămuriți dinainte, dacă mai ții minte. Dacă nu, nicio problemă. Pentru că să nu facem altele, să nu creadă lumea altceva. 8 ani cred că aveam. Bun, deci să înțelegi, erați copii, bun. Da. Erați copii, nu că... Da. Eram pungi. E că aveam uși la nas. Și din joacă au început ăștia să facă mișto din noi, că hai să ne punem împreună, că așa. mereu. Și atunci au fost primul meu sărut. O, ce frumos. Cute! Și după asta mama că vrut să mă bată. Da, băi, nu știu ce au părinții cu relații, dar nu sunt de acord, băi, efectiv. Nu, Băi, la 8 ani cred și eu, erați copii, Da. frate, ce relații. aia zic. Mergi la școală și învață, frate, ce relații trebuie ții la 8 ani. Andrei, continui tot sau tu cu... Nu, el, știi care e chestia? El nu a avut noroc la fel. Nu, nu e gay, dacă vă... Nu, el doar nu a avut noroc. Asta a fost chestia. Deci el Bă, are toate calitățile, bă, dar nu vine fata aia perfectă, bă. poți să ridic Uite, și picioarele de la... și picioarele? Nu pot, nu. Da, Bă, eu merg pe premisa că atunci când o să fie, adică nu poți să zici că, băi, și ceva adevărat. am 80 de ani și nu mai găsesc pe nimeni, sau am 90 de ani și trebuie să mor și nu mai găsesc pe nimeni. Atunci când ai 80 de ani sau 90 de ani, ca să găsești relații, trebuie să ai bani. Exact. Ideea e în felul următor, trebuie să ne gândim la faptul că, băi, suntem încă tineri și o să vină la un moment dat și persoana potrivită pentru noi. Deci, Da, exact. Undeva acolo Deci, este rezervat o fată pentru noi. Noi acum începem perioada asta a noastră. Exact. exact. Facem 18 imediat, avem tot timpul. Ai, știi cum putem intra la pușcărie. Da, relațiile astea cu mulți ani distanță. Observ că Andrei întotdeauna vede partea negativă a lucrurilor, nu prea vede partea Exact. pozitivă. Ilie Andrei. Băi, dar Da. îmi place meciul vostru de astăzi. Mulțumesc, a fost vorbit. Mai puțin m-am ales. Cadou de Crăciun de la fratele Iustin. Ce Aiurea. Rog oamenii care se uită la noi și copiii în general nu intrați pe site-ul respectiv, nu o să vă Da, placă nu, ce caca, nu-i voi. Dacă aveți peste 18 ani, puteți să intrați doar să vă îmbogățiți cunoștințele. Bine, hai să nu exagerăm, că deja să aveți peste 14-15 ani, că de acolo nu mai... Păi să ai de bomboane gratis. Na, site-ul e plus 18 ca idee, dar... Ei, dacă tot am ajuns Dar poate la- să intri oricine, nu are nimic. Nu vrem să promovăm chestiile urâte, doar că facem asta sub formă de meme. Dacă tot Un pic am din ajuns Căt- la am o- subiectul Căpețe. ăsta- Vrei să povestesc eu, amă? Cu fata? Oh, da. Da, vai de cap. Hai, Eu o să povestește. precizez două fete, una care n-are nicio însemnătate, dar încă mi-amintesc de ea, și una care chiar a fost ceva serios. Bă, prima oară m-am pupat cu o fată, bine, dar nu a fost sărătă, îți dai seama, buză în buză cu o fată la grădiniță. Îți dai seama, cred că- Păi, toată lumea era. Exact, cred că... Exact, toată lumea. Nu, pe așa să ai Păi na, liniștit. tot, noi în fiecare an îi plăceam. Eu la Eu am grădiniță așteptat o leacă mai mult, Da. eu am așteptat o leacă mai am mult. pereții cu brahat. Asta am făcut la grădiniță. Ok, nu era neapărat nevoie să spui asta, în fine. Ei, Chiar nu era necesară această Tu faci informație. podcastul Aici- meu. Aici nu e nimic de vorbit. Copilării, bă, da, o da carantina, e, nu știu dacă știți, dar e aplicat Hoop, un fel de Tinder, numai că pentru Pentru Snapchat. minore. Tinder pentru Snapchat, cum ar veni, pentru minori. Pentru Da, minori. exact. Ok. Bun, și ne-am instalat aplicația aia sub formă de să mai vorbim cu cineva, dar eu și Justin, bătuți în cap cum eram atunci cu hormonii ridicați, am zis, agătăm fete gagici. Noi ca 20. Da. Și-a făcut și ăsta Andrei Hop și a dat o fată. A dat
cum să zici tu, Andrei? S-a dat ad? Nu ad, cum Da. să zici pe foc? Da, Match. Eu dat cerere, așa. a dat request to friend. Da, da. Și fata arăta E bine, serialul. fata arăta bine, Andrei a zis că n-arată bine, am luat-o eu. Ba lasă, asta e. Tu știi Așa, cum vorbești cu băi, copii și 2 zile și după aceea gata. Îl pasezi mai Bă, pe departe. atunci arătam groaznic, n-aveam barbă, n-aveam mustață, eram tuns periuță, că era trendul ăla, pe tuns chel, frate, de carantină. Bă, arătam groaznic și eu punem poze la story cu fața mea. Și când dă fata mesaj cu ce cară bine. De acolo o venit conversație și aflu că e din Tulcea. Fata, dacă o să-ți uite, să știe. Nu o să-i spun numele, nu o să mai Corect. zic chestii Corect. personale. Dar fata, suntem în niște relații cât de cât ok. Atât pot spune. Am mai vorbit în ultimul timp, dar nimic. Bă, a fost prima oară când am iubit. Bă, da, serios, am iubit. Am avut nopți în care stăteam și mă gândeam la ea, bă, cum ar fi să ne vedem. Am plâns pentru ea, cred că de vreo 2 ori. Că asta înseamnă iubire, să plângi pentru persoana ta. Și totul s-a terminat. Bă, îți dai seama, Tulcea, Suceava, Fălticeni, mai exact, e distanță mare. Îți dai și tu seama, bă, oricât de vorbit ai fi de iubire, îți dai seama că nu o să fie nimic serios. Corect. Și Înțeleg că asta a fost prima ta relație, cum ar veni. cumva, da, ea a fost o chestie complicată la ea, nu o să spun că e chestie personală, Ok. doar că putem spune că a fost un fel de relație. Atât, un fel. Deci, practic, cumva, prima ta relație, Relație un fel la de relație a fost la distanță. distanță. Exact, asta Da. a fost. Da. Bun. Mi-a dat mi-a sfătuit Și că mă place, chestia a s-a spus că terminat. să treacă. Chestia... Mă zi odată, Andrei. Deci am spus, deci o singură fată în toți ăștia 17 ani ai mei de viață mi-a zis că mă place și am zis că o să-ți treacă. Da. Andrei, Urât. dur, El mă. au fost împreună? Da, după ce am Nu vorbit. mânca clicat, Andrei. 3000, dar am fost împreună. Bă, și s-a terminat toată chestia asta cu relația la distanță, s-a terminat în cel mai aiurea mod posibil, cel mai de căcat. Bloc. Am intrat în măța pe cont de Insta și mi-a scris: sunt mama fetei. Te rog frumos să o lași în pace pentru că are examen și tu o deranjezi. Mi-a zis acolo niște- mi-a zis- Ce nu-mi plac chestiile Am astea vrut- când se bagă părinții. Albert, și la mine. Da, bă, la tine e diferit. E- Nico, îmi cer scuze că vă întreb, băieți, Nico, voiam să zic să te mai uiți din când în când la OBS în momentul când ajungem la o oră jumate, știi, să oprim pentru că după aia să îndelungă prea tare. Nu, avem aproape jumătate de oră. Bun, foarte bine. Nico, poți să continui cu întrebările, Nico, dacă mai ai. Eu am terminat. Da, și desigur dacă băieții au terminat de povestit, nu... Da, și o chestie ce mă deranjează că ea încă neagă până în momentul ăsta că nu a fost, nu, că a fost măsa de fapt. Ea zice nu că a fost mama, dar eu cred că a fost ea. Ok. Wow. Eu am impresia că a fost, 100.000 a fost ea. Ok, stai un pic să înțeleg. 2 secunde că vă întrerup. Stai un pic ca să înțeleg eu povestea gen pentru mine. Fata respectivă zice că nu a fost mama ei. Nu, m-am exprimat greșit, scuze. Nu, m-am exprimat greșit. Eu, prima oară, m-am gândit la chestia asta cu măsa. După mi-am dat seama, bă, n-are cum măsa. Ea, știam că era foarte securizată pe chestia asta. Avea parolă în telefon, cum are toată lumea, avea parolă pe aplicații, deci era cumva... Câți ani avea fata la momentul actual, dacă mai ții minte? De aceeași vârstă cu mine, 14 ani aveam amândoi. Băi, sincer, uite cum ai zis tu cu verificatul, sunt fete la 14 ani pe care le mai verifică părinții, pentru Da, că dar și la, vârstele cele mai vulnerabile. La mine, Albert are la exemplul meu. 18. Adică Albert știe prin ce am trecut eu. Da, băi, dacă t-a vrea atunci, tot 14 ani. Just. Nico, alte întrebări? Da, dacă se uită acea fată, dacă se uită fata lui Justin, nu, Justin, o să arăt aici, dacă se uită fata lui Justin, fosta fata lui Justin, să știi cât e bătut la iurea de el, ok? Mulțumesc, hai. că ai pierdut un băiat din nota 10. Stai din gură. Proastă. Bă, Da, te prost. haideți Nu, bă, pe să mine nu- singur.
Mai enervează, dar și-o bătut de săracul, bă. Adică stau așa și mă gândesc că... dar eu oare de cine am relație greu de explicat, frate, să mor eu. Nu e greu de explicat la mine, chiar e foarte ușor. Nu e foarte ușor la mine Mi se pare că treaba Andrei asta. vrea să fie serios ăsta. Să știi așa, toate de ăla, de la cum stă să treci. Ok, RPG, Bun, hai să continuăm. hai să continuăm. Care vi se... gen, spuneți-mi un loc super mișto din Fălticeni, părerea voastră, gen... Ieșirea. Da? Deci Hai, bine. nu, cu el n-ai cum. Bă, Acum știți, am ajuns să o ofensezi. la zid, cumva. Nu știu, dar, nu știu, așa spun eu între câțiva prieteni. Știți unde e biserica aia de evrei sau ce Dumnezeu? Da. Acolo, dacă te duci tot înainte, e un fel de, așa se spune, zid care poți urca pe el și în față e numai câmpie și o Ah. stână. Da, Ok. Acolo, mi se pare cel mai șmecher loc din Fălticeni, e atâta. Ok. Care te poți duce cu cineva la date, la o băută, la orice. Justin? Mai departe că eu mă mai gândesc că eu nu prea... Nu Andrei. prea e frecventat. El are spawn point în Belize, este nu... Da, tot. Belize. Chiar azi dimineața m-am întâlnit cu el. Belize Am bani. sponsorați! Am miliard. Yes. Tot unde o să salver la mine, la fel. Ok. Ce ziceți tine? Rămâne Belize? În ce? Pot să mă pronunț eu la Centru? întrebarea asta dacă se poate? Wow. Da, Da, Ce? da. Deci, acolo ai Da, ceasul. Vin Paulina își dansează la caruseala cea, Da. la caruselul cealaltă Pui o copii. melodie și se spunează Rățoicu. Acea muzică e... pentru mine cel mai șmecher loc din Fălticeni, ca să mă pronunț și eu cred că e Iazu, frate. Pare un pic basic, știu că poate majoritatea o să zică Iazu, dar... Cam overrated, Alex, nu ți așa o să auzi, cam overrated. mi se pare că e cel mai șmecher, pentru că ai foarte multe locuri de parcare, în sensul că dacă vii cu mașina, cu orice, ai o loc unde să Exact. parchezi, nu se pune problema. Ai multe în sensul că dacă e vară poți să-ți iei băuturi de la barul respectiv, care am uitat cum se cheamă. Tot Din parte Barcadier. din Belize face. Așa, ceva Da. de genul. Vara, care e super mișto și ai mai multe posibilități. Unul la mână, poți să te plimbi, Fotbal. poți să te joci și fotbal, poți să te joci și tenis acolo la toată Pare că e lumea. și bazinul acolo, nu? Exact, da, poți Da, e mergi și la bazinul. piscină, Și dar la eu mai aici ales- încerc să zic de activități non-profitabile, în sensul că nu trebuie să plătești pentru ele. Să mergi pur și simplu să te plimbi sau să faci o plimbare prin păduricea respectivă, O, da, să iubesc stai la... păduricea aia. Exact, să stai la un... Da, după să menționezi ceva. să faci mai multe Deci, chestii. Eu, dacă tot m-am băgat în discuții și ziceam, mergeam foarte mult înainte de a se demola hotelul Nada Florilor. Hotelul Nada Florilor pentru mine era efectiv atracție turistică, dar nu era atracție turistică pentru că, vezi, domnule, era ceva wow, ci pentru că erau ruini și îmi plăcea efectiv să mă duc să mă uit pe acolo să văd ce se întâmplă înăuntru și pe acolo. Deci pentru mine Iazu rămâne. La Iaz, și eu pot spune, mai ales păduricea e superbă. Da. Bă, dar dacă era mai mare, era Da, mai sincer, da. Dacă Era un pic mai mare, era superb. mai mișto. superb era. Vreau să-mi spuneți cea mai mișto amintire a voastră care o aveți împreună. Una să ziceți că, bă, asta e... Multe. Asta fiecare trebuie să zică una. Mamă. Fiecare Poate, zică dar una. una care e cea mai mișto, una care, deci efectiv, care vi s-a părut cea mai mișto, care v-a Da. pus capac. Mamă. Bă, da, avem... Deci pot spune toate revelioanele cu... Revelionuri? Cum o fi? Revelioane. Mă rog, revelioane. Da, revelioanele. De când ne facem revelionul împreună. Da. Au fost super, niciun o să spui că bă, ce să toate, mai ales ultimul acum a fost. Deci, cumva dacă ar fi- ultimul revelion. Da, A fost mișto că Albert s-a îmbătat ca prostul. Și faza cu Macao a fost, deci o... Da. Deci Una dintre cele mai bune ce faci de Revelion. Jucam Uno.
cărți de unul. Și am stat o jumătate de oră și ne-am jucat un meci, atâta. Și numai nu, în jumătate de oră nu s-a terminat încă. Și am zis că îmi băgăm pula în ele și eu azi jucăm Macaua. Ce face Albert? Stă să uite la noi. Noi spunem, hai să jucăm Macaua. Și el ne întreabă pe noi, jucăm Macaua? Deschide ușa și pleacă, efectiv. Pleacă și nu știu, noi nu știam unde se duce. Când încolo mă duc, el vorbea cu Gagixa la baie, stătea așa, telefonul ducea într-o parte în alta. Faza e că eu, ăsta mă cheamă, i-am zis că du-te, că vorbesc la telefon, duci el intru, ăștia răce, nu, dar de ce râdeți? Și îmi zice, nu mai știu, ori Denis, ori Andrei, îmi zice cu jumătate de gură că râdea în același timp, că îi zis că jucăm Macaua și plecăm. El era ceva de genul pierdut în spațiu și a spus, jucăm Macaua? S-a dus, nu mai stat. No. Tot așa, o mai faza iconică de Revelion, dar asta e cea mai iconică fază de Revelion, poți să zic Houston. Cu ăsta, cu pula mea, cu ceară de la numânare pe canapeaua nouă. Da, nu pot să zic cea mai iconică fază la Revelion. Am avut noroc că era de piele. Te rugăm, chiar te rugăm. Zi, Houston, poți să zic? Care dintre ele? Aia cu Voma. Hai de la Alex. Ziua, Andrei, Hai, ziua. ziua. Deci eram la asta, la Alex. De Revelion jucam FIFA. Jumătate dintr-o dată aud pe ăsta. Pe strănută, dar o strănuta vomul pe copil. Dar știți care era chestia? Eu m-am Știți care a fost chestia? Nu știți care a fost chestia? Chestia nu a fost că o vomitat și că am râs noi ca prost. Chestia a fost așa înainte. Noi am mai făcut Revelionul ăla la un prieten. Vine prietenul ăla. Bă, dacă ți-e rău, și uitat așa direct la el. Bă, dacă ți-e rău, îmi spui și mergi la baie să-ți aduc ceva. Eu este nimic, nu era. Nu, că eu fumasem, am băut și fumasem la geam, fumasem o țigară, știi? Și m-am pus în pui mei, că la geam, eu stăteam la geam și venea aerul rece și n-aveam nimic, că eram ok. Când m-am pus pe scaun, am simțit căldura aceea dintr-o dată. Da. Da? Și Să mă mai ridic, să mă duc la baie, că hop. jucam Resident Evil 7 și să faci ecran negru și să aud un ce căcat. Aprinde bec, este așa ea. Andrei, prima reacția lui Andrei a fost... Andrei a fost paginul, bă, mi-ai dat piciorat! Băi, nu... Problema Dar lui chiar e mai- că piciorat. Am meciurat Că mai noi pus cu un Moș Crăciun. step perfect. E tot în seara aceea mi s-a fost, mi se pare că a fost. Ciorapii erau albi? Ba da, chiar ce au fost Nu, step erau cu perfect? Moș Crăciun și erau noi. Erau roșii. Erau cu Moș Crăciun. A, tot Era așa, că sistem perfect, că stăteam aproape să adormim. Eu mă jucam cu prietenul, celălalt prieten, jucam pe televizor și ăștia doi stăteau amândoi în pat. Care o Nu, găsit? stăteam pe scaun, n-a vrut să stea în pat. Albert stătea în pat. Și el, da, bea plin, a spus că l-a întrebat, poți să mă duc până la baie, să dau la labă, na. Nu, azi nu. El a stat o leacă. Uite că am găsit stepsisul perfect. Știți care e chestia cu noi? Noi ne putem vedea 20 de minute și să râdim ca proști. Toate dățile în care ne-am văzut e o amintire foarte bună și o amintire superbă. Deci noi Un nu răspuns putem... corect, îmi place. Foarte drăguț. No, deci noi suntem prea de tot, ai. Foarte mișto. Îmi place. O întâmplare mișto, ultima întâmplare mișto, când m-a luat pe mine poliția pe paleză, că vreau să fac o poză. Poți povestesc eu? Poți să povestesc eu? Te rog. Deci, nu, la ziua... Da, la ziua lui Alex, bă. Eram la ziua cuiva. I-am zis numele mai înainte, da. Și era moșul ăla în față la primărie, ăla, urât de tot, cu Sania. Care făcea semn naziști. Da. Și face asta, hai să fac o poză, dar el se pune în fața moșului cum ar fi călcat, gen. Cum s-ar fi băgat Sania în el, se într-o poziție așa. E să spawnează nu știu unde, că primăria era goală, să spawnează un polițist, un Gabor. Ce face acolo? În Garcea.
Vreau să fac o poză. Deci nimic, ia din mână și îl duci în primărie, noi ne Eu călcăm nu pe m-am noi gândit direct. să fug. Ăștia mi-au zis că noi de ceva fugim. Eu nu m-am gândit să fug, orice poate să-mi facă. Eu eram minor, puii mei, ce poți să-mi faci pentru că am vrut să fac o poză. El m-a luat acolo, mi-a cerut datele, o să-ți vină ăsta, amenda prin poștă. Și acum o aștept. Ai Da, venit? da, nu. Nu, Era să clar. la amendă că am fost în Belize. Au venit ăștia cu antidrog. Și tu de ce aveți ție amendă? Păi eu n-am 18 ani. Eram în Belize, club din noapte, discotecă. A, dar erai noaptea, gen. Da. A, așa se înțelege. Am înțeles. Dar să mai uită maică ta. Dar doar știi că pe ea o sunat-o poliția. Eu dat avertisment. Super, super, mișto, îmi place. Ah, Prea fain. Prea fain. Am zis că a doua oară când se întâmplă, o să vin cu tata din mânuță. Da, da, da. O zis-o mai mult ca sigur, ca să te sperii. Ok, trecem la alt subiect. Da. Te rog. Da. În ce clasă ați spus că sunteți? A 11. A 10-a. Haideți să vorbim despre educație sexuală în școli. Andrei, ai cuvântul. Andrei, ai cuvântul aici. Sunt de acord, pentru că și deoarece în țara noastră, numită România, deci țara noastră numită România e pe primul loc în Europa, nu în Uniunea Europeană, în Europa, la număr de avorturi și mame minore. Ceea ce nu e ok. Mai ales a doua chestie, cu mamele minore. Mi se pare corect. Corect. Și plus ăsta. A, și să te protejezi de boli venerice. Ideea e... Ați băgat câte un ton numai de prezervative în fiecare școală. Bă, nu, sincer nu, uite, din punctul meu de vedere, acum vorbind, educația sexuală la modul actual e un subiect tabu peste tot în România, deci mergi pe stradă, mergi la știri, mergi în parlament, oriunde. Spune de educație sexuală și toată lumea o să se dea la o parte sau o să zică că ești nebun sau că ești cu capul sau nu e posibil așa ceva. Însă există un contraargument la ce am zis eu, e faptul că toată lumea se revoltă că vezi, Doamne, avem mame minore, numărul de avorturi crește, cum ai spus, Albert, și așa mai departe. Dar, mă scuzi, sorry, mă scuzi. Iar de data asta. Dar nu se dorește introducerea educației sexuale în școli. Eu cred că e ceva important, pentru că în felul ăsta s-ar diminua și avorturile și s-ar diminua și mamele minore, pentru că ar fi bine, ideea e în felul următor: educația sexuală, să nu mă înțeleagă oamenii care se uită la noi greșit, educația sexuală cred că ar trebui să se facă după limbajul copiilor respectivi. Dacă predai educație sexuală pentru clasele 1-4, Da, nici nu 1-4, mai degrabă de la Între a 12 ar trebui predată. nu. Uite, fizica. Copiii din ziua de azi, Fizica. foarte mici, Fizica se bagă... nu ar trebui să le facă Un pic. pentru vârsta lor. Bun. Zi Zi. tu. Zi tu, Laris. Asta vreau să zic. Iar tot așa, în legătură cu subiectele astea tabu. Nu uităm că noi suntem țara în care avem un senator care a spus că vaccinul COVID te face infertil pe 3 generații. Stau și mă gândesc, cum e posibil? Noi ca nație suntem și proști și credem orice, aproape orice, ce Da, apare la televizor. Ideea e că noi credem, unul la mână, doi la mână, ideea e că suntem cumva și manipulați și cumva ni se oferă informațiile din presă sub o formă foarte, foarte, foarte accentuată. Nu știu dacă mai țineți minte, dar în perioada când a început războiul din Ucraina, pe Antena 3 au fost difuzate un videoclip cu Arma 3, cu jocul Arma 3, dacă îl știți. Deci Da, și după, dacă sper că nu mă încăcat, au fost imagini din alt război, care nu avea nicio treabă cu Ucraina. din alt război. Exact. Ideea e că știrile din media sunt cumva foarte, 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 foarte
pussy, să zic Peste așa. tot e așa, nu numai la Faza noi. cu Nu numai la noi, videoclipul. peste tot așa. Cu videoclipul ăla fals, îmi povestise cineva că își sunase un prieten care locuia în acolo. Partea. Da. Și sună că, bă, ce, doamne, iartă-mă, ești ok, ce faci? Nico, scuze că te întreb 2 secunde. O să fiu un pic AFK Ok, 5 minute, cred. ok, ok. Nu mai am, deci. Încet. Revin imediat. Și el îl sună și îmi întreabă, bă, ești ok, ce cu tine? Bă, mă plimb cu soția și cu copilul în parc. Zice că, bă, că, păi cum, că acum arată la știri, că e război, nu știu ce, e plin de bombe. Zice că tu ești proste, tu chiar crezi tot ce vezi? Deci, Hai, faza bine, cu da, videoclipul e chiar o adevărată glumă. că Uite, o chestie e că presa au făcut foarte mult tam-tam pe chestia asta și până la urmă chiar s-au ajuns la o chestie. Da, că Nu e spuneau... ok să mint atâta, că la un moment dat minți prea mult și Suntem- nu o să mai creadă nimeni. Exact. Și când o să fie ceva chiar serios, o să fie Exact. acolo, haha, iară o băgat o știri din asta. Eu că aveam analiticii ăia înainte de război și după război și sunt bă, fai că nu o să fie niciun război, statistic vorbind, nu știu ce, și peste 2 zile război. Și asta vine un subiect popular și românii ba să cred analiști, ba să cred doctori, ba să cred... ușor. Dar Românii sunt buni la toate. Nu uităm, numai- românii sunt buni la toate. Românii sunt buni la fotbal, sunt buni la medicină, experți în războaie, Exact. Deci, Deci, în botanic, iar suntem buni, religii, religii nu mai zic ei. Nu, dar nu mă bag în subiectul ăsta, că Dar religii nici eu nu mă bag în subiectul o să ăsta. fac nu mă bag. subiectul ăsta, că, na. E, Suntem creștini ortodoxi. Suntem creștini, dar unele chestii nu. Unele chestii sunt exagerate, mult prea exagerate. Prea exact. dacă tot vorbim despre social media și așa mai departe, ce ați face dacă ar dispărea TikTok-ul, Instagram-ul? Sau nu mai bun, Așa m-aș pune pe din pat. toate punctele de vedere. Și aș Doar- arunca doar- telefonul. Bine, nu l-aș aruncat, că nu am cum să mai vorbesc cu proștii. Stai. Eu, Păi, eu, de fapt nu, că există număr de telefon, corect, ai dreptate. Dacă Bă. ar dispărea toate, așa m-aș pune pe pat. da, să M-ar dorea știi. ampulă, Da, orice și, s-ar întâmpla. nu știu, eu am început să mă tară Eu undeva aș din devin o Instagram. mai bun din toate punctele de vedere. Nu știu, înainte, Mi-am pierdut atâta timp pe TikTok, exact, puteam să fac ceva productiv în timpul ăla. Da, exact. Dar dacă ar fi strict TikTok și Insta, m-aș reîntoarce la YouTube, unde am început acolo. Social media, cum ar veni. Corect. Tu ce-ai face, Andrei? o să-și devine o persoană mai bună din toate punctele de vedere. Bă, mi-ar fi foarte dor din meme-urile alea de căcați și alea. Da, și mi-ar fi dor de mimuri. Eu sunt iubitor, nu știu cât de ok că spun chestia asta și cred că o să mă bată Dumnezeu, dar sunt iubitor al memorilor pe temă, Criptonite. nu, teme de astea, gen, uite cum a fost 9/11-ul, cum a fost 9/11-ul, cum a fost Da. al doilea război mondial, cum a fost, deci chestiile catastrofale ce s-au întâmplat de-a lungul timpului, bă, și când vă mimuri cu chestiile alea, bă, râd ca prostul și știu că n-ar trebui să râd. Era video ăla cu Iisus care sare în Spune asta, piscină. spune gluma aceea cu asemănarea dintre turnurile genurile și genurile. Da, înainte, cum era, că înainte erau două și am e un subiect sensibil. Nu știți care e asemănarea dintre turnurile genurile și genurile la oameni? Înainte erau două și acum sunt un subiect sensibil. Juca Macau. Să mai era că știți de ce Anglia și Statele Unite nu pot juca așa? Păi, nu zic, asta cred că e cea mai proastă pe care o auzit în ultimul timp. Una și-a pierdut turnurile și una regina. Dacă tot am început cu glumi și cu astea, ia zi cel mai prost banc pe care îl știți. Vai, jur. Și de ce Aia, trebuie să ăla cu Ion. Nu ăla cu Ion, nu, că nu știu să zic bine și nu...
Eu la glumii proaste am destul. Știi ce facem, Nicoleta, știi ce facem în frigider când se deschide? Se prinde becul. Păi, dar asta e cea mai proastă și... Nu. Decoleta. Ia stați așa. Deci, fii atent. Merg. Un copil evreu dintr-un lagăr de ăsta de concentrare se duce la un paznic. Nene, hai să ne jucăm, paznic cu nimic. A doua zi la fel, nene, hai să ne jucăm, paznic cu nimic. A treia zi ia paznic cu un pumn cenușă. Vine copilul evreu, nene, hai să ne jucăm. I aruncă paznic cu cenușa ce am faci și spune, joacă-te cu măta. Aha. Ați râs că nici eu. Asta a fost... O Sau glumă. tot asta, știi care Cea mai proastă care a fost Umor glumă. negru. Umor negru. știi care a fost principala cauză a sinuciderii lui Hitler? Mm. Factura la gaz. Da, bun. Hai să revenim la întrebări. E cea mai proastă care am auzit-o și care e cea mai bună, care mi se pare mie cea mai bună. Da? E Eu om să știi avea ce făcea. Iar Știi ce făcea Hitler Bun, când făcea băi, sex cu tatăl femeie? O ardea. o... Deci, un om avea un cal și calul n-avea nimic împotrivă, adică... Na. Corect. Asta e... Albert, i-am spus, deci pe asta, pe o pe o creangă îți două maimuțe și una îi spune câte cealaltă te compinge și-o împins-o. Albert a râs 2 zile în continuu la asta. Dar mai ăștia atunci în Albert și vă zicea bancul cealaltă cu camioane. Mă aud ok, da? Da. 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 Gata, ceva probleme tehnice. Bun, haideți să terminăm cu glumele proaste, că ies glume proaste 4. Nico, mai ai întrebări, ceva Da, stai așa. de la lume? Să vedem ce întrebări mai sunt. Discuțiile cu băieții îmi plac, sunt foarte mișto. Ce aveți de gând să faceți pe viitor? Deci, Gata, ia. Vreau să-l aud pe Andrei maxim. Deci am tendință Deci. cu un Albert. prima dată încep. Cel Deci puțin. prima dată încep așa ușor, de la zero. Fur asta catalizatoare. Apoi îmi schimb identitatea și mă duc în Mexic și devin dealer de droguri. Cel mai mare dealer de droguri din câte există. Cocaină, marihuana, crack, nu contează. Apoi mișenez moartea și duc o viață liniștită în Bahamas. Din categoria viața bate filmul. Bă, oricum, mișto ideea, dar ai grijă catalizatoarele alea că... Vezi că Alex e la facultate. Fur pietre funerare. Apă fur flori de pe morminte și deschid florărie. Să faci coroane. Da, vezi că se cheamă profanare de morminte asta, chit că nu scos mortul de acolo. Corect. Slogan pentru cimitir. Vrei, nu vrei, tot la noi ajungi. Mi se pare un slogan bun pentru o firmă de asta funerară. Vrei, nu vrei, tot la noi ajungi. E pentru cimitir ăsta. Pentru gropari. Grupare. Voi, băieți? Eu am 3 opțiuni. Una pe care nu... Deci știi cum, eu am 3 opțiuni, dar n-am speranțe la niciuna. De ce zici Ce asta? spui asta, da? Prima ar fi dreptul. Sau la... Oh, Cum? Se poate, Domnul prezent. Alex. te ajută. Domnul Alex. Da. A doua ar fi psihologia. Zi. Da. A doua ar fi psihologia, care am stat pe ea cât am vrut 2 ani, când tot stau pe ideea asta. Și a treia ar fi, ai mei mi-au impus chestia asta, jandarmii, dar nu vreau în niciun caz să mă duc acolo. Nu, Zic dacă nu vrei... nici- Dacă nu-ți place, nu pleca, frate. Exact. Lasă-i. Exact. Da, băi, dar eu m-am gândit pe chestia asta. Eu câteodată am gândiri de moșneac de la de 80 de ani, de pe vremea Ceaușescu. Arătă. Mai mult. Dacă... Uite, o să Da, las pe Justin să zică și după aia vreau să pun o întrebare. Bun. Eu mă gândesc să dau la Academia Militară de la Sibiu.
Și dacă nu acolo, mă duc pe kinetoterapie, pe masaj. Nu dacă un șofer pe tir. Interesant. Super. Sau șofer pe tir, da. Ce șoferul pe tine idei? Întrebarea pe care voiam eu să vă pun inițial era în felul următor. Care e cel mai mare vis al vostru? Ce ați vrea voi, nu știu, care e cel mai mare target în viața a vostru? Lăsând deoparte cariera propriu-zisă pe care vă o doriți, dar visul vostru, cel mai mare. Ce v-ați dori voi? Fără mișto, să zic acum, visul meu cel mai mare e să iau campionatul cu Steaua București. Bă, fără nicio... Deci nu-i nicio mișto, bă, să mă duc la... De ce nu? Să mă iei Becali, bă, și să iau titlul, bă. Să văd acolo, că le iau titlul. Lasă încolo, bă. Băi, Ador. un vis. Să desfințezi secția. Da. Justin, tu ce vis măreț ai? Mie îmi place cariera asta militară și aș vrea foarte mult, dar nu să mai fac. Nu să mai fac, aș fi vrut să merg într-o misiune în Afganistan. Wow, Foarte tare, wow. super mișto, Ce rău. Tu, Andrei? Ți-ți? Asta e. Eu vreau sabii laser, ca în Star Wars. Bă, râdeți, dar chestiile astea cu timpul o să fie posibile. La cât de tare avansează tehnologia, Ușor. mă gândesc că Eu. sunt posibile. Doar dacă scapi o sabii laser perfect perpendicular pe... Ei, căcat, că ai văzut în Rick și Morty, du-te dracu. Du-te dracu, că asta ai văzut în Rick și Morty, du-te. Nu se va întâmpla absolut nimic. Băi, dacă el, visul lui să aibă o sabie laser, de ce nu, frate? Sau Oricum, Darth Vader. la cum evoluează tehnologia, no way, e Da. orice posibil. Nico, ai întrebări? Oh, da, chiar da. Eu sunt vreo 2-3 persoane. Deci m-au întrebat într-una dacă ai mai învățat să joci tenis de masă. Mamă, cât de prost e. Cât de prost. În gură să-i fut. Da, într-una, știi cum? Deci numai întrebarea asta. Întreabă-l pe Iustin dacă mai învățat să joace ping-pong. Da, am mai învățat. Uite, am paleta. Nu, vreau să știu povestea. Chiar am care-i paleta la povestea? mine, uite. Care-i povestea din spatele întrebărilor? Am ieșit într-o seară cu niște băieți la ping-pong. Așa. Jucăm. Eu nu prea știu să joc, că abia am început să învăț. Și ăștia tot mă băteau și pula mea și așa. Și îți dai seama că pun din astea, dacă am învățat să joc ping-pong. Dacă le fut două. Ai un fel de Da, măcar- intimidare. Da. Da, Măcar cineva ți-ți-o scris. Eu Că, nici nu mai zic. Cineva. e intimidare sau totodată e o chestie care să-ți dea un grow up, știi, și să te ajute Da. să înveți. Corect. Deci poți să o iei pe ambele planuri, poți fi și cărcotaș, unul la mână, sau doi să fii băieți buni care vor să evolueze. și bulangii și băieți buni în același timp. În ce țară v-ați dori să mergeți cel mai mult, dar aveți doar două... Opțiuni. Asia și Africa. Și Din de asta aș ce? vrea să mă duc în În Coreea de Zimbabwe, Sud. frate, m-aș duce în Zimbabwe. Unde? Din asta, Zimbabwe. De ce? Nu vrei în Botswana? Să le iau pe fratele meu, Federico. Da, și bun. Justin, tu ai că vrei Vreau să mă duc în în Coreea de Sud să dansez Gangnam Nu să fie Style. cald. Asta Deci- acolo. Tu, Justin, ai zis că vrei în Zimbabwe, da? Da. Bun. Poți să ne justifici un pic și răspunsul în sensul de ce ai vrea acolo sau ce te atrage la țara respectivă? Pentru că bănuiesc că ai niște motive în spatele răspunsului. Nu? Pur și simplu îți place țara și atât? Ok. Ok. Albert. Ca eu să dau două răspunsuri pentru fiecare continent. Asia, Japonia, primul rând hentai. Mult hentai. Doi, Aia zi. e Japonia. Bă, n-ai cum, bă, Japonia, să nu spui, Coreea de să Sud. nu place Japonia. N-ai cum, bă, Japonia. Bă, Pentru Japonia știi ceva ca în țară din Asia, e Coreea de Nord, de... și în Africa mă duce în Egipt. Unde? Îs tripat pe Egipt, ce Egipt. Bă, da, chiar o idee mișto. m-aș duce cu prima ocazie acolo. Bun, și care sunt motivele din spatele răspunsurilor? Păi, în anul 2018 mi-am luat Assassin's Creed Origins.
Pentru cei care nu știu, se întâmplă în Egipt. Bă, și când am văzut ce au ăia pe acolo, am zis, gata, Egipt. Am început să învăț la istorie, Egiptul, Africa, deci, deci, Da, sper că țara aia mă din, fascină. din Assassin's Creed e Egiptul ăla medieval, ala de mult. Da, știu, dar știu asta. Na, acum posibil să fie un pic Nu. schimbat, dar bă, nu e o idee rea, chiar e E schimbat, am citit chestii, și mă ajunge în Egipt într-o piramidă de aia, mă ajunge în Sfinx, bine, piramidă, dar cum, mă ajunge la piramide, mă ajunge la Sfinx. Bă, Și niște chestii super. Japonia de ce? Japonia, ăia trăiesc în 2050, cum s-ar zice. Nu-i cum. Din cauza evoluției tehnologice, să înțeleg. Dar pe lângă chestia asta evoluție, Ziua națională tradițiile. tenisul. Ca ce din... Păi, Japonia, Andrei? dacă... Și cultura. Ok, Și cultura japoneză. ok. Tu, Andrei? Eu din Asia m-aș duce în Coreea de Sud. Tot așa, avans tehnologic. Să dansez Gangnam Style. Ar fi un vis pentru mine. Și din Africa, cred că cel mai probabil tot așa Egiptul. Super. Nico, altceva? Mai ai ceva pentru băieți? Da. Mai Top sunt 3 întrebări pentru red băieți. flag-uri pentru un băiat. Mamă, dacă... Băi, cât hate o să ții pentru asta, Nicole. Sau chiar eu. Să fii dependent de sală. E cel mai mare red flag, părerea mea. Bă, am văzut dependenți de sală care nu știu altceva de ce să facă în viața lor decât sală. Bă, înțeleg, îi pasiunea ta, frate, dar gata, lasă-mă cu sală, mă doare urechea când aud. Bă, Doi, bă, misoginii. Băi, adică... Bă, nu prea... Mie nu plac misoginii, sincer, ca și un băiat, nu. Mi se pare că fii misogin ca băiat. nu sunt Tot de am acord red flag cu mare. misoginismul. Nu, nici eu. De acord cu rasismul, ce? Așa, Ce? nu știu, ce red flag mai poate să aibă un băiat? Pe chestii de astea, tot la fel, mi se, stați alea că beau apă și Rogalău din ăla care îți spune de fiecare dată, hai bagă și tu. Sunteți liberi să beți apă pe parcursul podcastului? Nu, dar mie mi se usucă, efectiv mi se usucă gâtul. Păi, mai pot. e de înțeles că veți să usucă gâtul sau gura sau așa, deci aveți voie să beți apă câtă vreți. Nu vă Hai, interzic. credeam că n-am voie. Credeam că vai, mulțumesc. Nu, stați. Mă duc să Nu, beau ferie, să fiu fericit. Deci, băieți, Forsec, da, asta e sponsorați. ultimul. Iertați-ne! Îți auzi că e, mă. Multe aqua, toate. Vedeți, noi vă spun. Al treilea red Ultimul flag, red flag. Aqua, sponsor. Ultimul. sponsorați. Exact. Ăsta e cel mai bun sponsor. Să crească canalul. Aia zic. Ăia care se uită gen pe ambalaje să vadă ce conține. Bă, nu-i suporă. Conține. Nu mănânc. Că, bă, lasă-mă să mănânc. Jucă N-are Macao. proteine, frate. Jucă Macao. Lasă. Și mie nu pot stafidele. Ok, Andrei, tu, 3 red flag-uri. 1, 2, 3. 3. Fii atent, Andrei, eu cu Andrei nu prea suntem... Nici eu suntem. Gen un pic... cum să o zic eu mai... Gen mai apropiat sau cum? Nu mai apropiați, suntem apropiați, dar nu avem partea Tot genul ăla, asta... să nu se înțeleagă altceva. Că... Nu prea aveți tangență sau cum? Nu prea aveți... Cu chestiile astea din social media, gen red flag, nu știu, denumiri de astea, gen câteodată noi stăm și ne gândim ce înseamnă aia. Bun, Andrei, red flag înseamnă când e o chestie nașpa. Nu, și știu și Și am așteptat să englezii. spun Albert, știa că Albert știe. Și am așteptat să spun el și eu deduc de acolo. Ok, deci 3 chestii nașpa la un băiat, Andrei, ca să fii pe... 3 chestii care crezi tu că fac un băiat să fie nașpa în ochii unei fete sau nu numai. Misoginismul. Ok, 1. Ok. 1. Misoginismul. Uh, 2. 2.
chestii. De ce ne legăm noi de fiecare dată? Stați mă, lăsați omul să gândească. De evrei? Poftim? Aici, Andrei, aici. Aici. Deci ce? N-ai auzit nimic? Spune mai dacă tot... Am intrat în polemici de genul ăsta. Exact. Vrem să auzim și noi. Nu, deci să înțeleagă, eu nu sunt rasist. Bine, doar Ok. puțin. Trăiești Nu, rasist. ok, nu sunteți rasiști, dar nu simpatizați cu Puțin. evrei, să înțeleg. Ba da, nu avem nicio problemă. N-am nimic cu evrei. Evrei. Totul, faza cu evrei a început de la un nume de pe Discord, Ok. al unei fete. Da. De acolo am început chestia. Eu era și lui Andrei și mie, câteodată ne-a intrat în stânge și Calar. din proști. Ok, hai să revenim un pic la discuții, că Andrei văd că are întrebări. Când e cocalar, adică are gleznuța goală. Ok, Treaba da, Treaba asta mi se da. pare ceva feminin și deloc Susțin. masculin. Asta e Susțin. cea mai mare subtiltate. Susțin. Că nu cred că femeile se uită la gleznele bărbați și oh, ce gleznă! Și un Ok, mamă, mi se pare Cei care poartă Jordan. 100%. Și ăia care poartă numai Jordan, dar numai Jordan. Și care zic și-ți dau sfaturi cum să te îmbraci, dar ei în dulap au numai Jordan și ăla s-ar putea să fie fake. Da, Am- eu zic că am fost- oamenii care au doar Jordan, poartă doar Jordan și așa, doar încearcă să se afirme în societate, stai un pic, să termini Păi, ideea și după aia ești liber să spui. Că am o idee super mișto Rău, legată deci. de oamenii cu Jordan, nu vreau să ofensez oamenii care își cumpără Jordan. Ba da, care au ofensați-vă. Jordan. Nu, eu nu vreau să fac Nu am chestia nicio asta. problemă cu asta. Și mie îmi plac Jordanii, am Jordan, dar nu sunt gen obsedat. Da, exact. Prefer aia. strict la oamenii care poartă zi de zi. Oamenii care poartă zi de zi Jordan, există două variante. Ori unul la mână, nu prea au bani să-și permită altceva. Ăia au fost banii lor și-au permis Jordan, i-au luat și nu mai au alți bani să-și permită altă pereche de Adidas și o folosesc pe aia. Sau eventual sunt aia de bani gata care pur și simplu vor să se afirme în societate ca oameni care, băi, uite ce haine am eu, uite ce mă îmbrac, uite ce șmecher. Sau să ia mai să ia mai triști care poartă din cauza trendului. Sau așa. Da. Bun, Ah, acum bă, ăștia- revenim. La băiat e când spune că basketul e peste fotbal. Da, sincer. Da. Bun, Da. revenind acum, tu, Nu e niciun argument incorrect. ce vrei să spui, Albert? Așa. Vreau să fiu rău cu o anumită persoană care am pică pe ea și Andrei știi despre cine vorbesc. E un el. Andrei știi despre cine vorbesc. Care atâta mai aveam puțin vara asta și îi crăpam capul într-un gard de lemn. O, da. Atâtica. Haideți să discutăm. Pentru că pe lângă că o mânca căcat la adresa lui Andrei la început de excursii, ca să zicem așa, Andrei știi despre cine, ți-ai dat seama, nu? Vreau să-i spun că e ultimul jec de om atunci când mă vezi pe stradă și stai așa la mine. Băi, Efectiv. scuze, Și- hai să nu Bă, creăm, dar eu n-am să nu, Eu n-am fost atunci cu... haideți să Eu n-aș încercăm să fost. nu creăm beef-uri între oameni și să Dar nu ce creăm crea acum... beef? Nu, Stai că îmi liniștit. place. Da, Eu pentru nu am. Da, tu te bifuiești tot Eu vreau, timpul. nu, dar eu din contră vreau să discut despre Crezi că lucruri de genul chiar Da, am e- și cu tine, Crezi Iustin, să fii pe faza aici. Deci, Cu mine? voi credeți că mie nu-mi place să-mi bag am aici o întrebare cam... Da, am și eu o chestie de beef-uri. Tu, Nicoleta, ai fi dispus să iei o persoană la podcast cu care ai avut beef? Ai avut o grămadă. Vedeam pe story câte 20 de story-uri pe oră, Da. vedeam. Da, te luai- chiar aș vrea să fac. Hai, trebuie să găsești pe cineva. Podcastul lui Gojira. Nu știu dacă ar fi Da, de da. acord, dar... Și avem noi o aș idee, am eu o face- idee. Aș face și Am eu o idee. culmea că am primit mesaje cu el la el la podcast. Nico, poți să faci podcast și cu personalitatea aia pe care o știi destul de bine și poți fiu doar eu cu ea în podcast, te rog frumos, pentru că vreau să-i pun niște întrebări foarte faine. Nu cred că ar fi de acord. Dacă ar fi de acord. Dacă ar fi de acord, dar nu cred. Noi avem o ea.
Deci noi trei știm o ea cu care Ok, poate hai vorbi. să, dacă tot am deschis subiectul de bifuri, hai să continuăm un pic discuția, că m-ați aprins cam tare cu subiectul ăsta. Ce bifuri ați avut, cu cine ați avut, ce s-a întâmplat? Ea zice numele, dar Nu, hai să nu Nu. dăm nume. Da. Hai A, să nu dăm nu? nume. Bun. Dar cel mai Deci urât avem, beef, uh, cel mai urât beef a vostru și cum s-a încheiat, cum a început și cum s-a terminat, dar cel mai urât beef care l-ați avut cu Horseface. careva. Atât o să spun. Horseface. Ok. Cel mai urât beef și cel mai fun. Pentru că știți care a fost chestia? N-am avut beef așa mare cu ea. Să zic că am certat așa tare, dar după ce m-am certat eu cu ea, tot grupul s-a întors împotriva ei. Și mi-au zis câteva persoane din acel grup că dacă eu nu plecam, nimeni nu se băga la ceartă cu ea. Deci eu cumva am pornit ura asta împotriva ei pe drept, că se comporta ca un jeghiu. Ok, deci cumva tu Nu, practic da. practic ai pornit beef-ul. Și cum s-a terminat, Da. gen... Au fost niște chestii aiurea că își băteau joc de ea pe stradă. I-au făcut un diss track pe YouTube care e pe privat, Ok. bineînțeles. Marș. Dar e pe Ok. privat. Nu e Marș. pe... Trebuia să fiu și eu la partea a doua diss track-ului, dar nu mai. Și acum... Ok, Nu știu Andrei, ce mai tu, aud. cel mai urât beef a tău? Cu cine te-ai certat Hai cel că mai te-ai rău? certat. Am încercat. Între-a 8-a lui cu spaniolul. Cu cel mai rar, cea mai rea A cealaltă poveste, nu a fost așa de mare Da, era. beef cea. Dar era să-i fuți una. Trebuie să vorbesc la telefon. Lungește-o, alea, că mai... Nu, lasă Aia. spaniol, nu. Dar Cel mai- mai urât beef, la modul ăla cu amenințări. Bine, am amenințat pe mine, eu n-am avut efect nicio treabă. Pe mine durea fix undeva, eu doar îmi băteam la dea. A fost cu fosta. Oh, fuck. Wow. Cum s-a terminat? Stai un Cât pic că ați mă avut cam simt. împreună? Strânge, strânge. Îngi. Cu strângi, cu bătăi, amenințări. Au venit actualul ei să mă bat, dar i-am dat un cap în gură și-o plecat. Claro, o tacă din gură. Vezi cu fibuletinul tău scrie Andrei, nu Van Damme, ai grijă. Justin, Eu tu, ziceam care... cea mai urât cearta Nu, ta? stai că vreau să aflu. Da, ok, gata, mă retrag. Pentru Vrei că să- eu am crezut că asta e povestea. A? Cât ați avut împreună? Ce-a zis? Cât ai avut împreună cu fata respectivă? Cât timp am fost împreună? Da. 3 luni. Și de ce v-ați despărțit? De prost. Aveam prea multe chestii în comun. O zis inteligent aici, n-ai ce comenta. Adică și Ok. mie și îmi place pusiul. Ok. Mai bine că nu era travestită. Ai zic că acum nu voi tace. Da. Vezi că n-avea cuc. Și mi-au povestit niște faze cu fete că să uda când să pupa cu el. Eu am stat și m-am gândit în seara aceea, bă, asta cred că au avut mai multe relații cu fete decât am avut eu sau decât o să am eu vreodată. Ok. Ok. Și până la urmă, cum s-a terminat faza, gen? Da, eu am zis că eu am dat mesaj cu gata. Sau, aia au fost? Vezi că te plac, o să-ți treacă. Dar ce random a fost asta. Cum s-a terminat? Gata. Dar am dat mesaj cu gata, nu mai. Nu Mamă, mai. Dumnezeu țigar, mai avem mult. Ai, fine, piue. Ia zi, Justin, Și tu. eu mă abțin. Frate, eu sunt om pe peace, pe pace. Eu sunt prieten cu toată lumea e Hai prieten. mă, las-o că în viața ai avut Hai, mă, măcar las, un bă. pic furât cu cineva. Ăla cu geacă, fosforice. Nu, dar n-am avut beef cu el. Am avut o singură dată, m-am bătut la școală. Eram clasa a 3-a, cred. Aveam Să-și un că- coleg... Aveam un coleg Băi, foarte contra prost. Aveam un coleg foarte prost. Și bine, și în ziua de azi e foarte prost. Are o problemă mentală, nu știu ce are. Și eu cum eram foarte atașat de mama. Și orice lucru mi-l lua maică mea, dacă mi l-a luat și mi l-a stricat, deci mă enervam într-un hal.
Inii noroceam. Aveam o pungă de chipsuri, Lay's, mâncam, Luată din mână, și ăla și-mi dă peste mână, știi, și duc toate chipsurile pe jos. Eu mă enervez, îi fut chestia asta de la palmă, Wow. așa, în nas. Oh, I-am săpat nasul așa, o leacă, și a început să curge sânge. Mam, eu eram tăcă ca pe mine când vinea aceea, educatoarea, Vai de m-au capul pus să meu. strâng sângele, să dau cu mopul. oh. Da. Bun, chestia asta stai un pic să se taie un pic la montaj. Nico, uite-le că vezi câte minute mai sunt, gen să fii oră jumate, pentru că ne lungim. Cât de obiect. 15. O oră și 15. Hai mai repede. Nu mai povesti. O întrebare sau Nu mai povesti. asta și... Bun, hai, revenim, Nico. Întrebări mai ai? Dacă Mai tot sunt? am vorbit despre bifuri și așa, am primit un mesaj, o întrebare, de la Berta Adrian. Așa? Pentru Iurea îmi surge și mie o leacă, știe el de ce. Da, e prost, e colegul meu. Dar vrem să știm care e motivul. El prost, de fiecare dată când mă întâlnesc cu el și dau mâna cu el, face că... se uită așa la mine, și mie pula. Du-te pula mea. Ok. Dar nu-i, adică nu-i ăsta, nu-i gay sau ceva, așa. Hmm. Și noi am luat-o pe asta și de fiecare dată când așa râde pe E chestia. ca un fel de salut prietenesc, să înțeleg. Sau când Da. vă zic, Da, Da, un băiat? Deci știi că eu cu Andrei, de fiecare dată când ne întâlnim sau plecăm, ne facem asta în palmă. Deci, Ok. Știu faza. Cu mine. Normal, știu ce, cred că... Știu ce înseamnă. Nu, asta. Da, Nu, eu asta- știu. asta era vechi. Facem așa că... Da. Deci Da. un băiat dacă nu se comportă gay cu prietenii lui, s-ar putea să fie gay cu adevărat. Bine zis, bine zis, bine zis. Nico? Păi, cam atât ar fi. Cam astea sunt Cel mai întrebările. bun Băieți, podcast băi, până acum. Aș vrea să dăm așa un mare expus Fălticeniului și a oamenilor din Fălticeni. În general, nu Ridică dăm cu nume. cara. Ce? Ce părere aveți voi de orașul ăsta, de oamenii din orașul ăsta, de... Nico, Cel mai bun. danger zone. O părere foarte bună, minunatul nostru oraș, Fălticeni City. Sincer, răsfiți. Băi, Nu te ar place fi o idee în bătaie. felul următor, ca să adaug cumva o întrebare la ce a zis Nico. Dacă ar fi și ați avea ocazia, să zicem că să vă mutați mâine, efectiv mâine, în orice alt oraș din România. Chiar și în Băicoi m-aș muta. Deci efectiv unde ați pleca? Chiar și în Băicoi m-aș muta. Cluj. Deci să Chiar- înțeleg chiar că nu cumva prea lui. vă place Fălticeniu. Nu m-aș putea. Că nu-mi place. Un om sincer. Da, de ce Justin nu te-ai mutat? M-aș putea, pur și simplu. Am prieteni aici, chiar dacă pot să-mi fac prieteni și în altă parte. Dar Deci tu n-ai treabă mi-am petrecut mai toată Cu viața aici, vaccinici. deci... Ei sunt mai proști de fel, na. Eu aș vrea Băi, neapărat ok. să-l ascult pe Albert. Ia. Fiind Aștept sincer, să din vin. L-ai toată atins inima. la inimă în momentul ăsta. Sincer, orașul Da. ăsta înainte era avea două părți. Erau oamenii normali și erau bombardieri. Acum nu mai e așa. Acum, Atâta. Am sunt oamenii normali. oamenii de etnie rom. Nu, n-am nimic cu oamenii de etnie. Dar Nu sunt nu, eu. dar sunt unii care chiar... Da, vei, știu eu. Sunt Bine, unii nu știu băieți dacă așa, de adică etnie sunt unii care chiar sunt băiețași, adică nu... Poți să Da, scoți, da, știu. schimbi o vorbă cu ei, să fii prieten cu ei, dar sunt unii care... Nu, chestia e că orașul e de căcat pentru că oamenii sunt de căcat, bineînțeles. Dar de ce orașul ăsta de căcat dacă stai să gândim? Aici, exact, asta v-am zis eu acum cu orașul. Știți că este o vorbă, pădurii fără copaci uscați nu o să vezi niciodată. Deci, efectiv, în orice oraș există oameni de genul Da, ăsta. uite și uite, zic aici un Am fun să fact. zic halul cu pădurii, dar o să zic la unul. Taci. Uite un fun fact. Prietenii mei din Suceava. Și eu fac drumul la Suceava, acolo. Păi și la început, îți dai seama. Eu vedeam înainte Suceava de 3-4 ori pe an. Da, am început să-l văd foarte des. Și mă duceam, wow, să uite ce oraș fain la noi, de căcat, de cu timp mi-am dat seama că și în Suceava e
super de căcat și poți să-ți iei mai repede bătaie sau chiar un cuțit în stomac decât aici. Și Toma Zice muta în bine. munți, aș face o cabană în munți, stres, liniștit. domnul Alex 18 zice bine ce zice că fiecare oraș are partea lui aia. Da, Dar Fălticeniu are mai Ce- multe. n-are Păi, partea noastră. Trebuie să recunoaștem că în Fălticeni sunt și oameni de calitate, nu putem Da, zice ăsta. că tot Fălticenii Foarte nașpa. rar. Nicola, Uite, spre asta e- exemplu, eu. Asta e Eu- ideea. Te ascult, Andrei. Spre exemplu, eu sunt un om de o calitate superioară. Eu sunt bunic. Andrei, eman prostii de la 1 kilometru. Tu de la 2. Stai liniștit. Te Eu ascult, te vreau iubesc. să știu și părerea ta despre Fălticeni. Cine? Minunatul municipiu Fălticeni. Forma lor, a început. El Deci- acum face o poezie, stați așa. Și ce brusc a căzut. Am agenda pe poate, nu mai ridic după ea. Minunatul nostru oraș Fălticeni. E oraș mic. Câteodată prea mic. Dar să știi, n-ai ce să faci în orașul Dar ăsta. nu ai ce să faci în orașul ăsta, efectiv. N-ai unde să te duci. Jur. Adică vrei să joci, vrei să joci biliard, ai doar 2 localuri unde poți să te duci. Pink și Belize. Ping și Belize. Pink da. și Belize. La Pink sunt mai multe. Bine, la Pink ai mai mult. În Belize e o singură masă. Să înțeleg că ăsta e un aviz către domnul primar și către oamenii doritori să-și deschidă business-uri, să vină în Fălticeni ca să Bă, populeze noi nu orașul. avem nimic legat de sport în Fălticeni. Un magazin Da. care să fie legat de sport, adică cum ar Dar veni nu magazin. Eu m-am Nu-i chestia de magazin de sport, nouă ne trebuie o grămadă aici, care las ceva. Bă, dar din moment ce școlile au teren de sport și îi încuiat și n-ai voie, pentru că ori E nu o ești la problemă. școala asta, ori nu-i programul, atunci chiar nu pot spune că... Păi, tu vrei să-mi spui, eu am fost la Cuza, în 5-8, nu, 4, nu, 8. Am fost la Cuza, bă, deci nu mă lăsau ăia pe teren și bucălăgia aia de polițiști care au, ce e acolo, lângă Secții de terenul poliție. ăla de la Da, secții de poliție. Parcau bulangii intenționat, dacă vede un polițist de aia să știți că sunteți bulangiu, parcau intenționat Loganul ăla pișat, fix în mijlocul stadionului, terenului, ca să nu ne jucăm noi. Păi cât jei de om să fii să iei bucuria unor copii? Că, dar nu, că dați în mașină, n-aveți ce căuta aici. Ăsta este terenul școlii dumneavoastră, n-ar trebui să căutați. Da. Da, băi, eu sunt de acord cu chestia asta. Dacă știi că e școală și e teren de sport acolo, ar trebui să-ți muți mașina în altă parte. Dacă vrei să o ai întreagă, dacă vrei să spargă cineva geamul sau așa, ai pe buzunarul tău. Dacă ați schimbat ceva la orașul acesta, ce ați schimbat? Sau ce ați adus Primarul. în plus? Primarul. Piste de biciclete. O, Da, corect, piste de biciclete. sincer. Un magazin special pentru sport, ca să influențezi oamenii să facă sport, pentru că mulți oameni în ziua de azi Să Da. tărăm jumate din frizeriile din Fălticeni. Cu aia avem prea multe frizerii și farmacii în orașul ăsta. Nu știu cum să faci, dar la tăti, dar la tăti, Copilării și patiserii dar la tăti și... poate. O frigărie zbuni, Luca. Dați prea multe. La tăti Acum, scoți. Teo e de căcat. Teo e de căcat. Deci Da. treceam, Stați puțin, Treceam că noaptea vrea până și Andrei să zică ceva. Andrei, Deci eu nu știu cum să face. Avem, cred că, vreo 7 frizerii în orașul ăsta sau mai multe. mai mult, avem cleam. sunt unele care nu sunt oficiale, adică, da. Da. Dar nu știu cum să faci, bă, la tăti, vrei să duci tu într-o zi, dar fără programare? Nu poate, sunt ocupați. Au, de plin Dacă ziua. n-ai La bine, farmacie, acolo n-ai ce face. la farmacie nu mai zic, când mi-am rupt piciorul, o trebuie să fac niște injecții în stomac ca să mă ajute cu sângele. Mama a fost, și nu exagerez, toate farmaciile din Fălticeni și nu o găsit, o trebuie să iei sub o mână, gen, dacă mă înțelegi. Da, da, da.
Deci toate farmaciile și s-a luat. Poluare, știu, Băi, Nico, dacă nu mai ai întrebări și dacă băieții nu mai au nimic de zis, cam aici se termină toată situația. Ah, ce Da. păcat. Se termină tot podcastul. Vă mulțumim tare mult, Eu băieți. și Nico vă mulțumim că Și ați noi mulțumim. participat, ați A fost fost o alături de noi, experiență. ne-ați povestit chestii din viața voastră personală și v-ați deschis totodată nouă. Da, Da. Și Vă mulțumim tare mult. ce să zic, vă mulțumim încă o Foarte dată. tare. Foarte tare. Știm. Mulțumim. Aveți Da, și voi. niște amintiri super mișto să Andrei, o trăiți, să băieți. treacă. Jucăm Macau asta. A, Sunteți jucăm niște acum. băieți superi. Jucăm Macau? Ce zic, așteptați în weekend, că în weekend o să apară podcastul și o să vedeți la Yes, final abia aștept. munca grea la final se vede. Dacă ar fi să fac o chestie cu ăștia trei și cu voi, să zicem să facem un podcast de o zi sau chiar două, am stat continuu și am povestit. Da, am povestit, Avem da. multe de povestit Păreți dacă Băi, din genul nu, care viitor. ați avea ce povesti. Exact, Enorm exact, de exact. mult. Da. Vremea Exact. când Păi, n-am și bula cu arcul. păi cam asta. Nu, stai, Asta- înainte, vreau să întreb ceva. Am și o- Ia, un ok, proverb. ok. Ia. Nicoleta, ia, aici ai mai de întrebare prostească. Nane sau Ian? Ian. Bun, Ian. Ian. Nu, Aoleu, că- sufletul. Săracale. nu, e din tot. E fan nane. Nu, eu ți-o zic, mi-e așa ciudă că ăștia s-au certat, Stai cu Alex, atâta zic. Mi-e așa ciudă că ăștia s-au certat. Bă, că bagă ceva. Am un... Sincer. Dar nu, stai, dar... Chestia importantă e nu că s-o certat, chestia importantă e că trebuie să ascultăm muzica în continuare. Oamenii fac, aia zic, șmecherașul. Oamenii fac muzică de calitate în continuare. Care l-ai arătat, Albert? Șmecherașul. Uai, dar ăla de la bazuca e fixă. Mamă, e vitrină. Oamenii trebuie apreciați, deci artistii că au Da, beef exact. între ei, asta e treaba lor. Noi trebuie să le apreciem muzica și să le ascultăm, indiferent. Eu sunt fan foarte mare Nane, dar ascult și Ian, ascult și, uite, Bazooka, super. Ascult și Ador, Bazooka, ascult și ador. Aerozen și foarte mulți. Deci, da. Băieți, încă o dată Nu- vă nu-mi mulțumim place. că ați fost Vă alături de noi mulțumim Mai seara am tare. ceva asta. spus? Mai am ceva Da. spus? Vă lăsăm, Pentru... seară bună Ador. și tot ce vreți voi mai bun. Pot să spun și eu o chestie așa pe Kiss final? to the back, că eu știu, gata, am învățat și eu de la Nicu cum se face aia. Hi. Gata. Oh my god, chestia aia nu pot să fac de o face Andrei. Da. Încă merge? Ce voi să zici este? Că pentru ăsta, pentru băieții care sunt singuri și n-au aflat încă ce este dragostea Dați-mi adevărată. mesaj, să-i dai o fată. Oh, Dați-mi pentru mesaj. băieți aici, și gay, nu-s gay. Băieți, nu uitați că pizda și pădurea nu se termină niciodată și cu asta am terminat. Gata.